Salutare, dragi prieteni! Bine v-am regăsit pe canalul meu de YouTube. Eu în continuare mă aflu aici, pe acest pământ. Sper că asta se va rezolva foarte, foarte curând. Și astăzi continuăm să vorbim despre răpirea bisericii. Deci este o temă foarte, foarte interesantă. Este cea mai palpitantă, cea mai așteptată zi în viața oricărui creștin, da, adevărat. Nu vorbim de creștini de ăștia mainstream, pozeri și tot așa mai departe, da, adică ce ține anume concret de ce învață Biblia, da, ce este biblic și ce spunea Iisus. Deci acest video vreau să-l fac în formatul în care, teoretic cel puțin, ar fi privit de o persoană care găsește acest video după ce toată biserica a fost răpită. Sigur că și eu tot printre oamenii ăștia mă număr, pentru că sunt credincios în Iisus. Și mi-era interesant, adică cum ar privi lumea o persoană de asta, știi, adică seculară. Adică ce s-ar întâmpla oare în mințile oamenilor, da, în momentul când, uite, răpirea a avut loc și peste tot au început să dispară sute și sute de milioane, dacă nu miliarde de oameni, da, de creștini. Și cum lumea va interpreta toată chestia asta, cum oamenii vor încerca să iasă din toată situația asta lipicioasă, pentru că chiar e foarte, foarte lipicioasă. Și de-aia m-am gândit, știu că în video trecut am promis că o să fac niște material pe Matei 25 și o să ne atingem de subiectul ăsta la sfârșit, eu vă promit, dar băi, mă gândeam, zic, de să-mi scriu video ăsta în formatul în care, uite, nici nu știi. Că oricum, teoretic, dacă te gândești, după răpirea bisericii, oricum ar trebui să fie cel puțin o perioadă în care internetul ar lucra normal. Adică, nu știu, o zi, două, trei, o săptămână, poate o lună, nu știu, în care lumea cât de cât ar încerca să funcționeze normal sau după grafic sau după planul sau după rutină. Adică, știi, cel puțin să încerce, dar să pretindă că totul e fain, că totul e ok, știi? Și e foarte interesant dacă cineva privește acest video anume după răpire, știi, când, uite, nu știu, sute și sute de milioane de creștini au dispărut, algoritmii din YouTube cumva au început să apuce toată tema asta, să trimită în recomandări video și uite cineva a dat de video lui Maxim, știi, acolo, și a început să privească toată chestia asta, știi, pentru că, da, când te uiți la canalul meu de YouTube, de exemplu, el e mic, da, nu sunt poate atât de multe subiecte, dar nici nu știi cum informația asta poate pe urmă să fie de folos cuiva. Adică, teoretic, asta ar fi posibil, da? Deci, eventual, eu am mers la ChatGPT, zic, de să-i scriu niște scenarii și să ne imaginăm toată chestia asta, pentru că este o utilită destul de interesantă, da? Poți să scrii novele întregi, poți să scrii povești, cărți și tot așa mai departe. Adică, nu, îți dă inspirație și dacă imaginația la tine lucrează bine, eu pot să mă bucur de așa ceva. Nu zic că e ideală, dar e destul de bună și am aruncat noi aici niște scenarii în acest video, eu o să-l citesc și cred că o să avem fan, da, cei care cred în Dumnezeu. Ok, deci haideți să începem cu începutul. ChatGPT nu o să ne dea detaliile, eu doar o să merg acum, da, pe rând. Deci eu îi scriu, hai să ne gândim la scenariul în care a avut loc răpirea bisericii, iar pe pământ au rămas doar cei necredincioși. Hai să facem paralele cu ce spune Scriptura și să ne imaginăm lumea în care au de trăit cei rămași. Și ChatGPT răspunde, un astfel de scenariu este profund și cutremurător, fiind tratat în mai multe pasaje din Scriptură, în special în contextul escatologic al răpirii bisericii și zilei Domnului. În cele ce urmează vom face paralele biblice și vom imagina lumea rămasă după răpirea celor credincioși. Deci răpirea bisericii, fundament biblic, da? Chatul nou ne aruncă niște versete, 1 Tesaloniceni 4, 16 către 17 și Matei 24, 40 către 41. Da? Adică sunt foarte multe pasaje în Biblie legate de răpire și tot așa mai departe. Dacă vă este interesant, puteți privi videourile trecute, nu vreau să mă bag foarte, foarte adânc, pentru că iarăși o să fie un video de vreo oră și ceva. Ce lume rămâne în urmă? Pustietate spirituală. Da, fără biserică, fără Duhul Sfânt, lucrăm precredincioși, lumea va deveni un loc dominat de întuneric spiritual. Adică e clar, da, creștinii au fost luați, nu mai este cine să evangelizeze, totul destul de confuz, da, adică rămân doar necredincioși care toată viața îl ignorau pe Dumnezeu sau în genere, cum ei spun, niciodată n-au auzit de Dumnezeu, da, deși încearcă să n-auzi de Isus atunci când tu trăiești în secolul 21. Asta este imposibil, nu o să crezi niciodată așa persoană. Ok, confuzie și haos. Da, dispariția bruscă a milioane de oameni va crea panică, colaps economic, criză de autoritate și haos social. Gândiți-vă la avioane fără piloți, spitale fără medici, familii sfâșiate, guverne fără lideri cheie. Adică imaginați-vă, tu zbori într-un avion și la tine pilotul este creștin. Acum vine răpirea, bam, într-o clipă, pilotul sau copilotul dispar încă o mână de oameni de pe bordul avionului, da, și restul cad frumușel jos după legile gravitației, da? Adică nu e strașnic. Sau imaginați-vă acolo, nu știu,
niște șosele, da, încărcate cu mașini, unde, sau șosele de astea, highway, da, cu viteză, unde acolo merg mașinile, da, cu viteze foarte mari. Imaginați-vă, mașina merge cu 120 pe oră, de exemplu, da, pe autobanele alea, da, sau mai mult. Și șoferul pur și simplu dispare. Ce o să fie acolo, da, după legile inerției și tot așa mai departe? Ce o să se întâmple cu mașinile alea? Adică o să fie haos total, da? Imaginați-vă acolo niște lucrători, de exemplu, la stații nucleare, da, undeva. Nu unde tu o să găsești un specialist care ție o să-ți clarifice în întrebările legate de reactorul cel nuclear. Unde tu o să-l găsești? Dacă omul cel toată viața se ocupă cu asta, specialiștii ceia sunt nu știu, la prețul aurului, da? Sau unde tu o să găsești un chirurg, de exemplu, ca să opereze, nu știu, acolo, prietenii, rudele sau ceva de genul. Unde tu o să găsești echipajul acela de salvare care o să-ți vină acasă când tu o să ai nevoie, dacă jumătate din ei dispar, da? Adică imaginați-vă, după cum scrie în Biblie, da? Că doi vor merge la câmp, de exemplu, unul va fi luat, altul va fi lăsat. Doi vor dormi într-un pat, unul va fi luat, altul va fi lăsat și tot așa mai departe. Adică merge pe varianta când jumate, da, de exemplu, dispar. Pentru că dacă chiar să iei Chișinău, băi, chiar ieri mă uitam, după statistică avem 830 și ceva de mii de oameni, adică sub 1 milion, da, ceva sub 1 milion de oameni avem în Chișinău. Și peste 83% spun că sunt creștini. Băi, eu vreau să cred în asta, eu sincer vreau să cred în asta, dar știind în ce stare la noi se află biserica ca instituție, am în vedere, da, și ce învață popii noștri moderni. Eu foarte tare mă îndoiesc că oamenii cei într-adevăr ajung la Scripturi și chiar cred în ceea ce spunea Iisus și ce făcea, adică în sângele său, da, în faptul că ei au fost răscumpărați cu sângele lui. Eu foarte tare mă îndoiesc. Foarte mulți oameni cred că drumul spre rai o au prin fapte bune, adică asta e satanic, pe tine asta nicăieri nu o să te ducă, pe tine asta o să te ducă la Matei capitolul 7, da, depărtează-te de mine, niciodată nu te-am cunoscut. Pentru că tu ai încredere în faptele tale, da, dar nu în fapta desăvârșită a lui Iisus și sângele său, da, adică. Și eu nu cred că 83%, adică din populație Chișinăului pur și simplu o să dispare. Eu cred că e jumate. Și chiar și jumate mie mi se pare că e destul de generos. Dar haideți să mergem pe ideea asta, că adică jumate din toată populația Chișinăului dispare, adică vă imaginați, rămân, de exemplu, numai 400 de mii de oameni. Să spui că asta o spun orașul ăsta într-o criză, asta e să nu spui nimic. Adică imaginați-vă, jumate din toți lucrătorii din oficii dispar acolo, nu știu, hamali diferiți, da, care încărcau mașini, de exemplu, ca să ducă undeva, da, toată logistica asta, chestii, mărfuri pe la magazine. La magazine, de exemplu, tot lucrătorii dispar pe undeva, de medici nici nu mai spun, da. Adică nu e haos total, adică o perioadă poate cineva o să încerce cumva să recupereze toată chestia asta, nu știu. O să trebuiască oamenii poate să lucreze dublu shift-uri, da, adică programe duble, să vină să lucreze pentru 2 sau pentru 3 sau nu știu, adică o să fie, în primul rând o să fie foarte mult de lucru, în al doilea rând o să fie atâta lucru cât, nu, pur și simplu, capacitățile umane nu se poate rezista, da, pentru că încearcă să pui omul acela să lucreze pentru 5, da. Și e strașnic, înțelegi? Iată eu, de exemplu, eu am un job part-time, poți să spui, eu mă duc și fac curățenie, de exemplu, niște blocuri acolo, da. Am acolo un bloc cu 5 scări și iată eu fac acolo curățenie. Adică ți-ar părea că este un lucru destul de banal, știi? Băi, dar cineva trebuie să facă curățenie, știi? Și iată imaginați-vă, eu dispar, cine o să facă curățenie acolo? Dar nimeni nu o să facă, înțelegi? Și asta e doar un element de ăsta mic, da? Adică ce e asta un servitor pe undeva care face curățenie, da? Dar sunt posturi cheie mult mai înalte, da? Lideri politici și tot așa mai departe. Nu, adică vă dați seama, banal pur și simplu soțul rămâne fără soție sau soția rămâne fără soț, da? Câte cupluri sunt în care unul, de exemplu, este credincios, altul nu este credincios. Ceea ce e destul de prostesc dacă mă întrebați pe mine, dar mă rog, se mai întâmplă. Asta e realitatea în care noi trăim, știi? Îți dispare soție, ce tu faci, înțelegi? Adică îți dai seama cât de dureros asta e. Copiii pot să-ți dispară, banal, pur și simplu dispar copiii. Adică, bum, gata, ei nu-s, înțelegi? Ei pur și simplu nu-s. Du-te și caut, înțelegi? Dar tu ai de trecut încă prin apocalipsă, care îți durează 7 ani și nu o să fie plăcut deloc. Adică e strașnic absolut de tot, înțelegi? Domnia Antichristului. După răpire apare un lider carismatic care vă promite soluții, da? Adică vine un domn și spune că bro, calmați-vă, totul e fain, eu am explicații pentru tot, totul o să fie fain, aveți încredere în mine, totul o să fie fain, da? Adică noi știm că o să apară Anticristul ăsta. Acest om fără de lege va înșela lumea, se va da drept Dumnezeu și va cere închinare. Deci, eventual, el o să ceară ca să te închini lui. Da? Persecuție pentru cei ce se întorc la Dumnezeu. Vor fi oameni care, văzând că Scriptura s-a adeverit, se vor pocăi. Da? Adică, imaginați un om care niciodată nu credea în Iisus,
dădea cu piciorul, da, de fiecare dată când cineva vinea și evangeliza. Și acum el a văzut cu ochii săi cum au dispărut sute de milioane de oameni, cum la noutăți acolo sunt titluri, da, șoc, șocant, da, sute de milioane de oameni dispar. Și nu există o explicație, da? Adică cum? Explicația o să fie gen, nu știu, cel mai apropiat ce mi-e vine în cap, asta e de asta, abducție de asta, extraterestru, da? Sau cum să-i spun. Gen, au venit extraterestri și i-au luat pe toți ăștia răi, da? Toți care nu sunt buni, toți necurații ăștia, da? I-au luat, adică. Eu cred că asta e o chestie pe care oamenii o să o creadă, din simplu motiv că e mai aproape de ei, adică mai degrabă omul modern o să creadă în extraterestri decât o să creadă în Dumnezeu, da, și în profețiile din Biblie care se îndeplinesc acum cu o viteză uluitoare. Cel mai tare ei o să creadă în extraterestri, mie așa mi se pare. Sau nu știu, CIA acolo, ce mai poate fi, experimente diferite, magie careva, nu știu, universul i-a luat și tot așa mai departe. Orice vrei, numai nu Dumnezeu. Dar vor fi și oameni care într-adevăr și vor aduce aminte că, uite, băi, undeva am avut eu un prieten nebun, Maxim, care mie îmi spunea despre răpire și uite acum oamenii au dispărut și acum eu înțeleg că Iisus e adevărat, e unicul Dumnezeu și Biblia vorbește corect și hai să mă apuc de scripturile aia, mă duc și găsesc o Biblie și încep să o citesc, să înțeleg ce se întâmplă acolo. Dar, din păcate, oamenii ăștia vor trebui să aleagă, adică ori tu te închini anticristului, da, acestui om carismatic care știe tot și explică tot, și tu iai semnul fiarei, adică pe mâna dreaptă sau pe frunte, dar dacă tu le iai, asta înseamnă că tu refuzi pe Dumnezeu și tu după ce o să mori, tu o să ne mergi în iad. Înțelegi? Unica ta soluție ca să te salvezi în timpul apocalipsei, asta să mori pentru Isus, pentru Dumnezeu. Acum e vorba de credință și atunci o să fie vorba de credință, doar că hai să-i spunem tokenul ăsta, da, din partea ta, el e mai, nu-i sângeros, da, Iisus a vărsat sângele pentru noi, adică credința s-o dovedești prin ce? Prin faptul că crezi, da, adică e credința de asta copilărească, da, adică tu îți dai seama că Iisus a murit pentru păcatele tale, că El te-a spălat de păcatele tale, că El este Dumnezeu și nu este nimeni altcineva ca El, da, și tu crezi și ești salvat, nu din faptele mâinilor tale, da, Efeseni 2, 8 către 9, da, și atunci va trebui să rămâi ori fără cap, ori prin altă metodă cumva să demonstrezi, adică că tu ai credința asta, adică credința ta va trebui să fie arătată desăvârșită prin faptul că tu ești gata să mori, da? Martir, adică într-un fel să devii, chiar așa și este, da? Și acești sfinți ai necazului cel mare nu sunt biserica, da? Iată, chat-ul înțelege asta, mie îmi place. Și cei rămași care ajung la credință cu mari suferințe. Asta o să fie foarte greu. De-aia eu spun la oameni, băi, acum cât este timp, acum cât este încă timp, citește Biblia, pune mâna pe ea. Roagă-te la Dumnezeu și o să te ajute și o să vii. Și nu o să trebuia să treci prin tot calvarul ăsta, înțelegi? Plus judecățile divine, da, progresive, adică război globale, foamete și ciume, cutremure, căderi de stele, întuneric supranatural, duhuri demonice, o să fie strașnic, băieți, o să fie foarte strașnic. Și acum chat-ul scrie, imaginează-ți lumea, da? Odată cu răpirea, televiziunile transmit știri despre dispariții inexplicabile. Oamenii disperați plâng în fața caselor goale ale celor dragi. Biserici goale, cu Bibliile rămase pe bănci. Eu tot mă gândeam, apropo, poate undeva, nu știu, pe masă sau pe pat să iau Biblia, să o las deschisă la vreun capitol, știi? Destul de interesant. Un nou lider mondial apare la ONU, promițând unitate și pace, dar lumea devine din ce în ce mai întunecată, supravegheată, controlată, lipsită de libertate și de speranță. De ce contează asta, da? Întreabă ChatGPT. Pentru că Scriptura ne avertizează nu pentru a ne înfricoșa, ci pentru a ne trezi, da? Adică cum am spus și eu, băi, vină acum la Dumnezeu cât este încă timp. Cât încă e ok, da? Dacă vrei, putem imagina o povestire sau o lume ficțională inspirată din acest context biblic. Și eu scriu că nu prea mi este interesant, zic că e bun ceea ce tu ai scris, însă asta e prea global. Eu zic, hai să ne imaginăm lumea prin prisma unui necredincios obișnuit, care lucrează la 9 până la 5. Să spunem că e o zi obișnuită, poate o zi de marți sau miercuri. Persoana dată se trezește dimineața fără să înțeleagă ceva, poate undeva sunt zgomote, poate undeva se aud mașini pe afară, poate cineva strigă în nedumeriri. Dar zic că e o zi obișnuită, știi? Și chat îmi scrie, perfect, hai să ne coborâm în pielea unui om obișnuit, un necredincios care nu s-a gândit prea mult la chestiile religioase, trăiește cu grijile zilnice, cu ratele la bancă, cu deadline-urile de la birou. Să-i spunem Alex, da? Are 34 de ani, lucrează în IT, stă într-un apartament într-un oraș mare, poate București, poate altundeva și nu prea are timp de filozofie. E doar o altă zi de lucru, da? Adică o zi obișnuită în care se întâmplă răpirea, bum, oamenii au dispărut, da, credincioșii.
Și să spunem că i-a mers lui Alex ăsta nostru, da, fictiv, și n-a căzut avionul acela peste casa lui. Adică să spunem că e un cartier destul de liniștit, care, uite, a rămas un pic mai izolat sau ceva de genul, în care nici accidente poate nu prea sunt foarte teribile, da, pentru că, nu știu, spunem că e o suburbie pe undeva, da, unde mașinile nu merg cu viteză mare, da, adică, nu știu, poate s-au tamponat undeva niște mașini acolo, claxoane ceva, dar mă rog, omul, știi, era obosit după lucru, a dormit și dormea destul de strâns. Deci, ok. Și chat scrie, hai să ne imaginăm, da, marți 7:12 am. Telefonul vibrează, ia 3 alarmă, Alex oftează, întinde mâna pe noptieră, apucă telefonul și o oprește. Își freacă fața cu palmele, se ridică înșezut, își pune ochelarii și privește în gol. Totul pare obișnuit și totuși e ceva ciudat, nu-și poate da seama ce. Apoi aude ceva, pe stradă, zgomot, o femeie strigă, un claxon prelung, apoi zgomotul unui motor turat haotic. Se ridică și merge spre fereastră, deschide storurile, ferestrele presupun că, da? Vede oameni pe trotuar, câțiva privesc în sus, alții aleargă, un bărbat strigă, unde ești, Marie, unde ești, da? Adică oamenii se căutau unul pe altul. Alex se încruntă, dă drumul la știri pe telefon, primele notificări. Mai multe persoane dispar brusc în toată lumea, guvernele nu au explicații, o mașină a intrat într-un stâlp, șoferul a dispărut de mers. Saloane de spital abandonate, camere goale, alarme declanșate și tot așa mai departe, da? Se oprește, inima începe să-i bată mai repede, o sună pe colega lui Andreea. Nu răspunde, trimite mesaje, nimic, își sună fratele, ocupat, deschide WhatsApp, grupul de birou explodează cu mesaje. Frate, ce se întâmplă? Mi-a dispărut copilul din pătuț. Soția mea nu e nicăieri. Se aude că și în Germania la fel. Nu pot accesa niciun server. Toți developerii au dispărut, da? Adică din compania în care lucrau. Alex începe să se tremure ușor. Deschide ușa apartamentului, pe holul vecină plânge și bate la ușa de vis-a-vis. Iulia, unde ești, fetița mea? E că vă dați seama, da? Noi stăm aici și glumim, dar poate chiar pentru persoana care privește acest video, da? Dacă YouTube încă lucrează cumva. Uite, asta e realitatea, asta e trist, asta chiar e trist, adică înțelegi? Noi gata, noi am plecat acolo, nouă ne vesel, acolo noi ne pregătim de ospățul cel al lui Iisus, da? Iisus ne arată mansiunile noastre pe care le-a făcut special pentru noi, știi? De aici oamenii au de trecut încă prin apocalipsă, știi? Și chatul încă delimitează aici, da? Gândurile lui Alex. E un atac, un experiment, teleportare, extraterestri, a murit toată lumea și eu am rămas? De ce tocmai eu? Ceva nu e în regulă. Am mai auzit despre chestia asta. La un moment dat mi-a trimis un prieten un video cu un pastor care vorbea despre răpirea bisericii. Dar dacă e real, da? Adică, imaginați-vă, real o să fie oameni care abia atunci o să-și dea seama că Biblia este adevărată. În mintea lui încep să apară întrebările pe care le-a ținut la distanță toată viața, nu era pregătit să se întrebe ce e sufletul, există Dumnezeu, de ce nu am ascultat când am avut șansă, da? Acum, orașul pe seară. Străzile sunt un amestec de frică, furie și confuzie. Poliția nu mai face față. Adică, imaginați-vă jumate din tot efectivul de poliție dispare. Cum și capacități o să aibă poliția. Și e bine când e Chișinău și 3 oameni în cruci trăiesc, înțelegi, și 2 poliții jumate la fiecare, știi? La fiecare raion am în vedere. Dar în America, de exemplu, da, unde sunt mulți. Dar ei oricum sunt puțini, adică, știi, polițiștii mereu sunt puțini. Nici nu mai vorbesc de pompieri, da, echipaje care o să trebuiască să vină acolo să lupte cu incendii, care o să fie numai decât și tot așa mai departe. Adică, nu, vă dați seama, posibilitățile logistice ale unui oraș sunt, pur și simplu, testate la limită. Asta e criza crizei, pur și simplu, știi? Încearcă să faci management la așa un oraș. Supermarketurile sunt luate cu azalt, oamenii caută explicații, internetul e plin de teorii, CIA, extraterestri, inteligență artificială, scăpată de sub control. Adică imaginați-vă câte jafuri o să fie, da? Pur și simplu oamenii dispar, turbă acolo, criză, toți strigă, încearcă să calmeze atâția oameni, da? Adică să-i ții împreună. Eu nu cred că e posibil, adică oricum o să fie, nu știu, crime diferite, omoruri și tot așa mai departe, dar asta e inevitabil, asta e pur și simplu inevitabil, înțelegi? Dar printre toate teoriile încep să se strecoare una din ce în ce mai des. Au fost luați creștini adevărați, Biblia vorbea despre asta, e târziu, dar încă nu e totul pierdut. Da, adică cineva poate o să ajungă la adevăr. Vrei să continuăm? Mă întreabă chat-ul, da. Și eu îi scriu, hai să presupunem că Alex ajunge totuși cumva la lucru încercând să-și ruleze viața după grafic obișnuit. Încercând să nege realitatea, poate ca un mecanism de protecție a creierului. Să zicem că iese afară, încearcă să ia transportul public, care nu mai vine, vede grămezi de haine și lucruri lăsate pe jos, de parcă oamenii s-au evaporat de sub ele. Da? Adică vă dați seama
cât de strașnic asta e, cât e de apocaliptic, ce stres asta e pentru creieraș, da? Adică tu o să începi să negi realitatea și o să încerci poate cumva să continui să treci în rutina ta, adică tot asta e prank, cred că, da? Sau cineva își bate joc, mă duc eu mai bine la lucru, poate nu știu, visez și tot așa mai departe, știi? Acum tu ieși afară, începi să vezi acolo pe străzi, haine lăsate mormane, da? Adică Biblia nu e clară pe chestia asta, dar cel mai probabil așa și o să fie, că nu poți să-ți iei hainele, telefonul în rai, da, cu tine, adică nu, asta chiar și logic nu se primește, nu se leagă, da? Adică cel mai probabil o să rămână tot acolo așa cum este, adică ca și cum omul s-a evaporat din hainele astea și a rămas o grămăjoară acolo, știi, cu telefon, cu cheie, cu tot, știi? Și imaginează-ți la fiecare om e așa o grămăjoară și acolo pe stradă când mergi sunt multe, da? Nu știu, sute poate să fie, de exemplu, da? Sau ok 10, pentru că lumea noastră e destul de dusă și cam la oamenii tot una de credință, poate că, nu știu, nu prea găsești foarte mulți credincioși, da, adevărat. Dar ei sunt și eu sper că o să revină încă tot mai mult și mai mulți în zilele astea, da, din urmă. Deci, chat-ul ne răspunde, da, adică hai să luăm scenariul ăsta. Perfect, hai să intrăm în continuare în pielea lui Alex, care în fața șocului realității alege, din instinct sau frică, să se agațe de rutină. Creierul refuză să accepte ce se întâmplă, totul e o anomalie temporară. O să se rezolve, da? Adică asta ce își spune Alex. Trebuie doar să ajung la birou. Iată cum ar putea decurge această zi. Alex se uită în gol la oglinda din baie, spălându-se pe dinți, aproape mecanic, se îmbracă într-o cămașă casual, trage o geacă peste ea și pune laptopul în rucsac. În tot acest timp, telefonul continuă să vibreze cu alerte, notificări, sunete, dar el le ignoră, le reduce volumul, nu vrea să-și mai aducă aminte. Nu, eu merg la birou, e doar o zi ciudată, o să treacă, se întâmplă lucruri ciudate pe internet tot timpul, da? Adică nu pot să cred ochilor mei. Aerul e rece, parcă mai greu decât de obicei, cerul e acoperit de nori, groși. Strada e ciudat de tăcută și totuși nu e liniște, ci un fel de gol neliniștitor. Când ajunge la colțul străzii, vede prima scenă care îl zdruncină. Pe trotuar grămezi de haine perfect ordonate, ca și cum cineva s-ar fi evaporat din ele. O pereche de pantofi sport, șosete ieșind din ei, o jachetă căzută moale pe asfalt, o poșetă deschisă, telefonul luminat încă pe ecranul principal. La câțiva metri o trotinetă electrică merge în cerc, fără călăreț. Nu știu ce fel de trotinete, dar mie foarte tare îmi plac trotinetele astea prin Chișinău când merg. Eu le spun vehiculul lui satana, pentru că eu nu pot să le numesc altfel decât satanice. Pur și simplu te plimbi pe stradă, asculti muzică și ceva te lovește din spate cu trotineta asta, înțelegi? Băi, nu-i făcut orașul ăsta pentru trotinetele astea, serios. Eu acum am alegerea, dar ori să merg pe drum să mă calci mașina, ori să merg pe trotuar să mă calci trotineta, adică nu vă dați seama ce alegere eu am, da, prin Chișinău ăsta. Nu bine, Alex îngheață, nu poate să proceseze ce vede, respirația ei se accelerează, apoi își dă două palme mentale și murmură. Nu, cineva a jucat o farsă, sunt la o emisiune cu camere ascunse, ceva social experiment. Eu vă spun că asta e atât de greu de crezut că oamenii într-adevăr vă spun că, băi, uite, vă iau razna, nu cred. Stă pe bancă un bătrân, vizibil tulburat, se uită în gol. Alături o tânără plânge încet, murmurând un nume. Daria, unde ești, puiul meu? Da, imaginați-vă cât de fain o să simt părinții care o să-și aibă copii dispăruți, da? Și duși îl caută. Pur și simplu, sau în fața ochilor ei, a lua așa dispărut. Adică cum poți să-ți explici asta? Nu? Eu nu știu cum. Autobuzul nu mai vine. Sigur că nu mai vine, șoferul poate tot a fost creștin și a fost luat, da? Încearcă acolo să cauți taxi sau rute diferite. Adică nu, cum? Dacă nu să-i omule, nu. Pe aplicația de transport apare un mesaj generic. Serviciu indisponibil, încercați mai târziu. Ok. Alex ajunge la clădirea de birouri. Da? Ajunge la clădire, ușa principală e întredeschisă, recepția e pustie, cana de cafea a recepționierii zace pe o parte, lichidul vărsat pe tastatură, fluorescentele pâlpâie, un televizor din hol redă în buclă aceeași imagine. Criză globală, milioane dispăruți, ONU în alertă, zvonuri despre fenomene supranaturale. Merge pe hol, apăsând automat badge-ul la turnichet, care e blocat pe verde, urcă pe scări, liftul nu funcționează. La etajul 5 în open space doar câteva persoane. 4, da? O colegă stă cu capul pe birou și plânge, un tip bate nervos într-un laptop, o a treia persoană aparent calm scrie ceva într-un carnețel murmurând. Bă, știți, eu vă spun așa cum este, că sunt unii oameni care chiar și în apocalipsă o să meargă la lucru. Eu vă spun. Adică lucrul ăsta e robie secolul 21, cum n-ai da, știi?
Da, oamenii ăștia o să duc și pe timp de apocalipsă o să meargă acolo. Înțelegi? Milioane de oameni spar pe afară, el se duce în oficiu, el o să fie acolo încă cu vreo 3-4 colegi. Nu, hai să fim realiști. Eu cred că o să fie mai mulți colegi. Eu cred că o să fie chiar, poate, nu știu, chiar vreo 70-80% din departament, mie așa mi se pare. După senzațiile care eu le am cel puțin, da, în ceea ce privește credincioșii din ziua de azi. Nu real sunt puțini, sunt real puțini oameni care chiar sunt credincioși. Din ceea ce am observat. De obicei la oameni e absolut tot una, mai ales ăștia mai tineri, știi, cam își bagă picior. Deși la lucru ce drept am avut câțiva colegi care erau creștini și încă sunt și, băi, știi, îmi dă speranță, îmi dă speranță. Dar ok, iarăși, spunem că era un oficiu destul de mic, cu oameni mai în vârstă, poate, hai să spunem că acolo din vreo 20 de oameni care lucrau, să spunem că, nu știu, 10 au dispărut cel puțin, da? Nu tot e straniu, știi, și tot asta se întâmplă peste tot, în toată lumea. Oh my god, da, și aici chat-ul deja începe să-mi trimite ce ar fi gândit toate personajele astea, da, Alex cu colegii săi, adică mi-a dat o colegă de-a sa care și-a adus aminte de niște scripturi pe care mama le-a citit, da, și aparent mama ei tot a dispărut, da. Și asta i-a motivat pe ei, adică să se bage în Biblie. Nu, mai pe scurt, scenarii și poți să faci 1 miliard, adică 1 miliard de scenarii, dar este trist, sigur că este trist pentru oamenii care o să dispară, știi. Eu vă spun că acum la mine, de exemplu, la alți creștini care vorbesc despre toată chestia asta, se uită ca la niște nebuni. Băi, Max, tu ești nebun, tu ai nevoie de clinică psihiatrică. Și eu spun că eu și sunt clinica psihiatrică numărul 2, că așa se numește canalul meu, da? Dar dacă se lasă ironia și sarcasmul, sau mai bine spus pus ironie la o parte, băi, chiar o să fie trist. Și o să vă amintiți toate frazele astea dacă nu credeți atunci când o să înceapă să dispară rude, prieteni, cunoscuți și tot așa mai departe. Atunci voi o să vă aduceți aminte. Ce vreau eu să spun pe final oamenilor care, dacă cumva teoretic privesc video ăsta după răpire. Băi, orice nu se întâmplă, eu nu pot să-mi imaginez cât e de greu să treci prin ceea ce tu treci acum, dar nu lua semnul fiarei. Pur și simplu nu lua. Ce nu s-ar întâmpla? Chiar dacă îți spune că, băi, mai bine mori, serios să spun, mai bine mori decât să iei semnul fiarei. Dacă tu iei semnul fiarei, gata, asta e game over, asta e GG deodată. Asta e absolut deodată GG. Tu trebuie să arăți credința ta prin faptul că tu ești gata să-ți dai viața. Înțelegi? Dacă tu vrei să te salvezi. Eu nu știu de ce eveniment tu mai ai nevoie sau de ce miracol mai ai nevoie, da? Când tu singur ai văzut cu ochii tăi cum oamenii au dispărut, cum acolo se întâmplă diferite prostii în lumea asta, da, meteoriți cad acolo, apele nu mai sunt potabile, războaie, tot ce vrei, mai pe scurt tot ce spun scripturile, tot ce spune Biblia. De ce tu mai ai nevoie ca să înțelegi că există Dumnezeu și există viața după moarte și faptul că tu o să mori aici pe pământ, adică nu costă nimic. Tu dacă mori acum, te duci în rai, pe urmă o să învii, iarăși. Iisus asta îți promite, adică. Numai că o să trebuiască sigur că să aștepți acolo în rai, da, până când Iisus vine a doua oară. Ok, deci cam asta este pentru astăzi, cred că, da, acum o să mergem la Matei 25, acolo am vrut să spun doar niște gânduri. E strașnic, băi, real e strașnic. Și eu îndemn oamenii să regândească ceea ce ei cred, văd și le se pare că știu. Băi, uitați-vă în jur, oamenii ăștia ca mine vorbesc nu degeaba. Noi nu degeaba ne punem acum în fața oamenilor și ne arătăm ca niște nebuni. Eu am uneori momente când eu și cu ai mei mă cer, da, cu părinții mei, din simplu motiv că la mine mama crede în Iisus, dar eu când îi spun despre toate momentele astea, da, legate de răpire și tot așa mai departe, adică când mă bag mai profund în Biblie, ei vine să creadă cu greu în toată chestia asta. De ce? Pentru că ea singur nu citește, ceea ce spune preotul sau ce mai ține minte din copilărie sau ceva de genul, sau ce mai aude pe la vecini sau ceva de genul, știi? Diferă pentru că iarăși preoții nu o să spună ție de regulă ce e asta răpirea, de unde e, dar tot asta e biblic, tot asta este acolo și sunt foarte puțini preoți calificați care o să-ți explice ție toată chestia asta, într-adevăr. Majoritatea lor sunt fixați pe aspecte religioase și vă spun că odată creștinismul nu este despre religie, este despre credință, pur credință. Și da, oamenii ne văd pe noi ca nebuni, dar noi nu facem nimic altceva decât încercăm să ducem oamenii la adevăr, adică chiar nu noi, dar noi suntem instrumente în mâinile lui Dumnezeu, adică tot meritul este al său, că El salvează oameni și El schimbă oamenii, știi? Și merită oare să treci prin 7 ani de apocalipsă ca să
înțelegi pe urmă totdeauna ceea ce spun oamenii ție credincioși, adică creștini. Eu cred că nu. Adică dacă tu... Eu am chiar și un prieten, am și mai mulți cunoscuți care... Ei, Maxim, ce-mi trebuiește mie acum toată Biblia asta? Când o să ajung pe la vreo 40-50 de ani, atunci eu o să-L consider pe Iisus și o să vin la El și o să fie tot fain. Și eu spun că, băi, eu mă uit după ceea ce se întâmplă în lumea asta, eu nu cred că lumea asta are 10 ani. Sincer, eu nu cred că lumea asta are 10 ani. Mie personal mi se pare că e foarte aproape răpirea. Eu aș spune câteva luni, poate. După ce eu simt și după ce eu văd în jur. Și după ce studiez și văd și la alți frați de pe YouTube și tot așa mai departe, care tot studiază și vorbesc despre chestia asta. Eu n-am cum să confirm toată chestia asta pentru că nimeni nu știe concret ziua și ora, dar eu sunt mai mult ca sigur că noi suntem în sezon. Eu sunt 100% sigur că noi suntem în sezonul ăsta. Și poate să fie 2025, eu personal pariez pe 2025, nu spun că este 100% corect, credeți în asta, eu personal cred asta. Dar chiar dacă e 2026, oricum este aproape, dar eu nu cred că lumea asta are 5-10 ani încă în rezervă. Eu personal nu cred asta. Nu cred asta. De asta e super important să vă stabiliți relația voastră cu Dumnezeu acum cât este timp. Acum poți spune că e gratis, nu trebuie să faci nimic, trebuie doar să crezi. Da? Nu din faptele mâinilor tale te salvezi. Pe urmă, toți trebuie să rămâi fără cap. Dacă tu acum nu vrei să faci chestia asta, ce-ți garantează ție că o să faci chestia asta atunci când o să depinde capul tău de pe asta? Adică fii sincer cu tine. Asta e toată chestia. Dar despre Matei 25 aici este foarte simplu. Noi avem pilda celor 10 ficioare, 5 din ele îl așteptau pe Iisus, da, pe mirele, 5 din ele nu îl așteptau, adică n-aveau unde lemn în candelele lor, da? Și când a venit mirele, cele care nu aveau unde lemn au plecat la alea care aveau, da, și au cerut, dar ele le-au spus că nu putem să vă dăm, că nu cumva să nu ne ajungă și nouă. Și de ce vreau să spun despre toată chestia asta în contextul răpirii? Pentru că sunt unii creștini, cel puțin eu am văzut unul, care spune că aici ficioarele astea ca și cum ar fi creștinii care veghează și creștinii care nu veghează. Și adică va să zic că dacă tu nu veghezi, tu nu-L aștepți pe Iisus ca creștin, înseamnă că tu o să fii pedepsit și adică va să zic că Iisus o să te lase pe tine aici pe pământ în Apocalipsă, măcar că tu ești credincios și ești creștin. Și eu spun că asta e fals și asta nu e adevărat, pentru că fiicele care, nevestele care sunt aici fără un de lemn, asta reprezintă lumea care nu crede în Iisus, da? Adică necredincioși. Și cele care au un de lemn, respectiv asta sunt credincioși. Nu este salvarea prin faptele mâinilor tale. Adică absolut nu este deloc, niciun gram. Asta e ceea ce învață Biserica Catolică și alți preoți la noi care sunt foarte bravi în ghilimele, care duc oamenii iad împreună cu ei. Și ca să înțelegeți motivul ăsta, dacă nu mă credeți, priviți, aici sunt încă două pilde, pilda talanților și judecata viitoare. Și la fiecare din aceste pilde, din aceste trei, la sfârșit o să vedeți că oamenii ăștia necredincioși sunt aruncați în iad, da? Adică metaforic. Băi, nu pot două pilde să vorbească despre credincioși și necredincioși și prima pildă care este, da, adică a treia, să vorbească despre credincioși și cei care încă sunt mai credincioși. Nu, asta e prostesc, adică chiar și în context nu se leagă, da? Adică aici e clar din context că se vorbește despre cei care cred și cei care nu cred. Înțelegi? Și de altfel ajungem la ideea atunci că salvarea este prin fapte. Adică chiar dacă tu ești credincios, tu încă trebuie să faci ceva, da? Că să veghezi asta e faptă, nu? Ce faci? Veghezi. Înseamnă că tu ești mai bun ca altcineva. Înseamnă că tu te salvezi prin fapte, da? Prin faptul că ai vegheat. Adică și tu ești credincios, ca și restul, dar tu veghezi. Înseamnă că tu te salvezi, dar ei nu se salvează. Dar mă scuzați, asta nu e ce despre ce vorbește Biblia și nu este adevărul. Tu ești salvat pur prin credință. Chiar și în perioada Apocalipsei, tu oricum rămâi salvat prin har, prin credință, doar că tu credința asta trebuie să ți-o demonstrezi prin faptul că tu rămâi fără cap, da, mori. Acum este simplu, dacă se compari cu tot asta. Mai pe scurt, cam asta a fost video de astăzi. Nu rămâneți în urmă dacă vedeți video ăsta acum, dacă totuși vedeți video ăsta după răpire. Da, aduceți-vă aminte de așa un nebun ca mine care a fost pe pământ. Și, băi, nu luați semnul fiarei, orice nu s-ar întâmpla, studiați scripturile și cine îndură până la urmă va fi salvat. Iată, anume în acest context trebuie de interpretat acest
vers. Pentru că sunt creștini acum care spun că o, cine îndură până la urmă acela va fi salvat. Băi, omule, asta se referă la oamenii din Apocalipsă. Mai pe scurt, prostia omenească n-are limite, înțelepciunea lui Dumnezeu tot n-are limită, așa că alegeți, da, faceți-vă alegerea voastră. Mai pe scurt, ca de obicei, dacă v-a plăcut video, lăsați un like, dacă nu, puneți un dislike. Mă rog pentru toți ca totuși să vină la Dumnezeu, să nu rămână în apocalipsă, deși așa oamenii o să fie, dar în rest vă doresc o zi cât mai bună.